Ne-am întors, doamnelor și domnilor, de 2 săptămâni. Echipa Jocuri de Putere, echipa Realitatea Plus, primește amenințări pe bandă rulantă, jigniri greu de descris față de colegii mei și mai rău adresate colegilor mele. Asta mă enervează. Am avut și câteva intervenții pe Facebook care i-am rugat pe cei care își varsă năduf în felul ăsta să se oprească. Deci sunt unii care mă înjură și ulterior mă blochează. Au și conturi false. De ce nu sunteți bărbați? A? Care e problema? Vă ascundeți cumva? Credeți că vă înjur eu mai tare? Nu, deloc, da. Ne trimiteți videoclipuri în izmene, cu amenințări, cu limbaj vulgar. Bine, haideți să vedem individul care îl apără pe cumpărașul care s-a filmat în izmene în oglindă și să vedem ce ne-a transmis. Și aviz amatorilor de scandal. Dacă vreți să deveniți vedete și cereți lucrul ăsta primit de mesaje, o să deveniți vedete. Lume, oameni buni! Ai văzut unde-i ticăloșia, vorba lui Iliescu? Tu spui numai părțile care-ți convin. Dar ăia de ce nu te iei? Și crezi că mă impresionez sau mă intimidez că m-ai dat tu la televizor? Da, poți să mă dai și în fiecare zi la televizor. Nu mă interesează. Few moments later. Ați tăiat din monologul meu doar înjurăturile. 1, 2. Așa-i zic și eu lui Raluca Ticmeanu aia. Vai, ce inteligentă ești. Ai școală, Raluca? Unde-ai făcut școala de jurnalism? La Balamuc? Unde-ai făcut-o? Păi da, aia Raluca Ticmeanu este o idiotă. Deci da, voi sunteți niște tâmpiți, într-adevăr. Și Raluca Ticmeanu și scoci pe scoci ăla și vandalul ăla de Cartianu care arată, zici că e un vandal? Păi voi vă dați cu părerea despre mine? Mai bine spuneți-i lui Grigore Cartianu ăla să ducă la Tunț și la Raz, că arată, zici că e omul din grotă. 1, 2. Care-i mai fraier? Hai să intrăm în el să-l speriem, mergem puțin la intimidare, arătăm pe post că l-am chemat la poliție, ia uite-i cercetat, e nu știu ce, e să mă cheme pe mine undeva că nici nu mă duc. Pentru ce mă chem? Păi uitați, avem o problemă. Ce problemă? Eu sunt punsai străin, hai, te-am scuipat, ies afară și nici nu stau la discuții cu ei. Claudiu Giurgea, cum să scuipi în casa ta? Vezi că individul scuipă, face așa? Păi, nu știu, Casă. asta cu scuipatul în casa ta, mă rog, depășește logica mea, dar ce, Doamne iartă-mă, caută ăsta în spațiu public? Cine e băiatul? Poate te întreb ce caută la televizor. Păi și-a cerut-o! Ai închis că ne-a telefonul amenințat cu săptămâni doamna întregi. Adina Buzatu să ne spună, uite-l cum e dichisit și îmbrăcat. Uitați-vă un pic la el. Cum, Doamne iartă-mă, să apară ăsta la televizor? Cum să-i dai dreptul unui asemenea personaj să apară la televizor? Cine ăsta îți înjură vorbește așa despre niște oameni? Știi ce o să facem noi? Iartă, dar de unde l-ați găsit pe ăsta? Păi a umplut efectiv căsuța de mesaje a redacției cu amenințări și înjurături la adresa tuturor colegilor noștri și a colaboratorilor jurnaliști cu care noi facem emisiuni. Cum să tolereze așa ceva? Băi, acceptăm odată, i-am spus să oprească, la un moment dat i-am spus că o să mergem și la poliție, acum chiar vom merge pentru că e hărțuire, ce se întâmplă? Eu mă uit la personajul ăsta, treaba lui, până la urmă fiecare e liber, din nefericire, internetul a ajuns la toată lumea, nu a făcut selecție în momentul în care s-a dat drumul. Din nefericire a ajuns și la seamănul ăsta al nostru, ca să nu-i spun altfel. Este uluitor cum așa ceva poate apărea în spațiu public, este uluitor că personajul ăsta are voie să spună astfel de cuvinte și este uluitor că își permite să vorbească așa despre niște oameni pe care nu-i cunoaște. Prietene, ce să zic, o să-ți explodeze YouTube-ul acum, o să ai în loc de 60 de vizualizări ceva mai multe, că o să caută lumea să vadă cine ești. Acum, noi ce să-ți facem? Dacă tu vrei să fii vedetă, ești vedetă acum. Câte vizualizări are băiatul? 67 pe la asta. A, 67, dar l-a trimis, probabil... are grijă să ne-l trimită pe Facebook, pe martor ocular, păi, probabil pe tot. că vorba, nu știu cine a zis din redacție, probabil că toate sunt vizualizări din redacție de la Realitatea, că
Altfel nu știu cine, ce om normal s-ar uita la asta. Să vedem ce le zice polițiștilor, că acum a zis că vine polițiștilor și nu zice se că duce. YouTube-ul e site din afară și că nu o să spună regilor din A România. zis că Hai nu să se vedem duce ce la zice poliție. Nu, el nu se duce. Ce zice poliția? Doamnelor și domnilor, rămâneți pe Realitatea Plus. În câteva minute la Jocuri de Putere vedem povestea unui pilot român care s-a întâlnit cu OZN-ul.